Hei! Bună, bine ați venit din nou la Star LPS. Acum sunt sub pământ și e prima oară când fac un video pe survival. Și sub pământ. Și chiar deasupra mea se află un slime care aș vrea să-l nimicesc, dar mi-e frică să ies afară pentru că s-ar putea să mă omoare, deci da. O să vă prezint așa ce e pe aici. Mi-am pus mai multe cufări cu ce am nevoie. Bine, astea n-am neapărat nevoie. Un totem, niște emeralde, diamonduri, gold și niște cărți. Aici mi-am pus mâncare și niște cuvuri de pământ. Iar aici am niște armură și niște arme și niște lucruri pe aici. O să-mi iau lopata ca să seam mai repede, pentru că vreau să fac mai multe camere. După cum vedeți, sapă mai repede cu lopata. Da, am revenit cu Minecraft pentru că până la urmă am reușit să-mi instalez aplicația ce aveam nevoie să fac gaming-uri. Bun. Îmi trebuie niște uși. Nu asta. Sau o ușă așa. Și niște torțe. Mi-am pus pe creativ mai multe lucruri înainte să trec pe survival. Mi-am transportat lucrurile necesare. Uite aici niște torțe. O torță până acum am luat. Ok. Nu, vreau să mai măresc un pic camera aceasta. Perfect. Acum o să întorță. Stați un pic. Asta e o pisică de la altă casă. Stai, să pun să șadă din nou. Nu iar pe coforul ăsta, nu! Termină, pisică. Ești foarte enervantă. Nu vrea să se dea jos, uitați-vă și pe. Acum ce fac? Ce mă enervezi. Pisică urâtă. Am omorât-o. Deși că îmi pare rău, pentru că o crescusem de mică. De pui. Dar o să-mi pun, bineînțeles, o să-mi iau, bineînțeles, alta.
Scuze că v-am plictisit. O să facem imediat ceva interesant. O să mai continui eu după aia cu camera asta. O să ieșim la suprafață. Da, știu. Dar o să-mi trebuiască armură și s-ar putea să mă respawnez, dar asta e. Bun, deci să-mi iau armura. Hopa. Și o să ieșim sus, la bătaie. Bun, mi-am luat armura, o sabie. Asta că avem o firar. Stați un pic. Unde m-am... Imediat. Da, nu mai am. Bun. Să-mi pun armura. Da, am învins slime-ul. Da, să ieșim un pic afară, dar nu prea mult timp, pentru că sunt mulți neobrăzați de monștri. Bun. Mi-e cam foame, deci mai întâi mănânc și după aia să iau un pic de mâncare, o să mănânc. Să-mi iau 3 ouă. A, nu. Bun. Opa. Firar. Găină. Mori. Bun. Da, cred că o să-mi iau niște pâine. Mai bine, cel mai bine. Unde e? Uite-o. Bun. Perfect. Mi-e cam frică. Oh, da. Nu mai pot zbura. De asta am uitat. Mi-e frică, mi-e frică, mi-e frică, mi-e frică. O, frate. O, frate. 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 Frate, vreau acasă. Ok, deci dacă se apropie vreun monstru de mine, eu am fugit de aici. Bun, eu am plecat de aici. M-am răzgândit. Da. Nu prea frică. Să pun sabia în loc. Ok. Bine că măcar că am omorât slime-urile la enervant. Gata. O să mă duc să dorm. Da, știu că e plictisitor videoul acesta, dar n-am avut nicio idee și până o să mai fac multiplayer, poate o să mai dureze un pic. Pentru că încă sunt într-o dilemă
Și dacă știți voi cum să fac multiplayer, vă rog să-mi spuneți. Pentru că vreau să fac video cu abonații ca Mele pe Katy LPS, deși știu că ea e mai adorat decât mine, logic, pentru că e mai interesant decât mine, ce-i drept, da. Dar vreau să fac și eu video cu abonații și am făcut o casă specială pentru abonați. Bine, sunt doar 3 camere acolo, dar poți face cu mai mulți abonați video. Și dacă știți voi, puteți să-mi spuneți cum, vă rog, mult de tot, cum să fac și eu multiplayer, pentru că nu știu. Am încercat, dar am făcut multiplayer o dată și nici nu am știut cum am făcut de am reușit. Da, în fine. Da, acum mă fățăi ca... Ok, deci cam asta a fost tot. Nu uitați să vă abonați și să dați un like la acest videoclip dacă v-a plăcut. Și ne vedem în următorul episod din Minecraft și data viitoare o să vă prezint și ce-am și restul ce-am construit. Și cam atât a fost. Pa!